Vânătoarea de comori este o metodă non-formală foarte iubită de către copii, deoarece, indiferent de domeniu, fie că este vorba de matematică, de limba română, geografie, istorie, etc., învățarea devine una plăcută și ușoară. Iar în momentul în care această metodă se împletește cu utilizarea unei aplicații de pe telefonul mobil, atractivitatea sa sporește. O astfel de aplicație este Goose Chase. În continuare, voi explica pașii care trebuie urmați în această aplicație pentru a realiza designul unei vânători de comori. Pentru început, vom deschide din browser aplicația Goose Chase. Pentru asta vom tasta adresa www.goosechase.com. Primul lucru pe care îl vom face va fi să ne logăm în aplicație. După cum observați, eu deja am un cont. În condițiile în care nu avem un cont, vom apăsa butonul Sign Up, unde ni se cere să ne trecem e-mailul, să ne creăm un username, să punem o parolă și apoi putem să accesăm contul pe care l-am creat. Eu, având deja un cont creat, voi apăsa Login și voi intra în contul meu. După cum observați, în momentul în care intrăm, avem deja proiectele anterioare, iar pentru a începe un nou proiect, o nouă vânătoare de comori, vom apăsa butonul New Experience. Mi se deschide o nouă fereastră în care vom începe designul proiectului nostru. Pentru început, ni se cere să aducem o fotografie. Eu am deja salvată în calculator. Vom încărca o fotografie sugestivă pentru domeniul psihologiei, este simbolul psi. Psihologia fiind disciplina la care vom realiza această vânătoare de comori. Ni se cere să dăm un nume care să diferențieze experiența noastră de altele. Eu am ales să numesc această vânătoare de comori detectivi în lumea psihologiei. Mi se cere apoi o descriere a ceea ce vom face și de asemenea putem să aducem și informații care sunt legate de reguli, de premii. Eu am să trec aici clasa a 10-a, psihologie, și de asemenea, urmărind indiciile, veți descoperi ce este psihologia și care sunt momentele și personalitățile marcante ale domeniului. Opțional putem să trecem și o locație. Locația îi ajută pe elevi să se orienteze, mai ales atunci când vânătoarea de comori nu se realizează în școală. Eu am să trec Colegiul Național. Și voi alege locația pe care deja mi-au sugerat-o. Tot opțional putem să punem și o parolă. Parola este importantă pentru a controla accesul persoanelor care pot accesa vânătoarea noastră de comori. Atenție să nu uitați parola, pentru că dacă puneți o parolă, va trebui să o comunicați și elevilor, astfel încât să poată accesa vânătoarea de comori. Eu nu am să pun
o parolă, voi merge doar pe codul care va fi generat în momentul în care voi lansa vânătoarea de comori. Apăsăm Save și prima parte a sarcinii noastre, iată, a fost îndeplinită. Ne apare o nouă fereastră unde trebuie să ne creăm misiunile. Misiunile sunt sarcinile sau provocările pe care trebuie să le rezolve elevii. După cum observați, avem 3 taburi cu 3 opțiuni de creare a misiunilor. Acest tab ne permite să folosim misiunile anterioare pe care le-am creat. Dacă apăs, am să găsesc misiunea anterioară, de pildă ce este psihologia sau hai la plimbare și învățare. Asta doar dacă doresc să folosesc ceea ce am mai utilizat sau am creat anterior. De asemenea, acest tab ne permite să accesăm banca de resurse care ne este pusă la dispoziție de aplicație. Acest tab ne permite să ne creăm propriile noastre misiuni prin apăsarea butonului Add Mission. Dacă vom apăsa acest buton, vom observa că aplicația ne permite 3 tipuri de sarcini sau de misiuni. Prima opțiune este o misiune care presupune trimiterea de către elevi a unei fotografii sau înregistrări video. Cea a doua opțiune ne permite să realizăm o sarcină în care elevii vor răspunde în scris la o întrebare pe care noi o punem. Avem de asemenea și o misiune care se bazează pe GPS și o locație fizică la care aceștia trebuie să ajungă. Haideți să le luăm pe fiecare pe rând. Misiunea care presupune trimiterea de către elevi a unei fotografii sau video presupune ca aceștia să găsească un obiect sau un loc, fie să realizeze o sarcină creativă, de pildă să recite o poezie lângă bustul lui Nicolae Lapiș, și să încarce aceste înregistrări sau fotografia în aplicație. După cum observăm, avem o serie de câmpuri pe care trebuie să le completăm. Numele misiunii. Eu am să trec aici începuturile psihologiei în România. Câmpul următor ne permite să setăm numărul de puncte pe care îl primesc elevii dacă încarcă un material video sau o fotografie sugestivă pentru ceea ce li s-a cerut. Eu am să setez aici 400 de puncte. Următorul câmp ne cere să facem o descriere a misiunii. Este recomandat să avem un document Word în care să avem sarcinile pe care elevii le au de îndeplinit și doar să ne folosim de copy-paste pentru a ne ușura munca. Sarcina pe care o au elevii de realizat este următoarea. Li se sugerează locul unde trebuie să se ducă și ce anume trebuie să fotografieze. În holul central al Colegiului Național sunt expuse plăci de marmură care conțin nume de prestigiu absolvenților acestei școli. Faceți o fotografie cu voi lângă placa pe care este trecut numele lui Eduard Gruber, cel care a înființat primul laborator de psihologie experimentală din România. Avem și o serie de butoane care ne ajută să aducem informații suplimentare elevilor. Am să mă folosesc de o fotografie a acestuia. Iată, fotografia lui Eduard Gruber a fost încărcată. De asemenea, pot să aduc și un link, spre exemplu de pe Wikipedia, astfel încât elevii să aibă informații suplimentare. Nu am să fac acest lucru. Foarte important în acest moment este să salvezi schimbările. Și iată, am deja prima sarcină
Da, am primit și notificare. După cum vedeți, pot să elimin această misiune sau pot să o editez în cazul în care simt că ar trebui să mai intervin asupra sarcinii. Am să aduc o nouă misiune. De această dată am să aleg o misiune care se bazează pe text. Am să-i dau și o denumire, impunerea termenului de psihologie. Voi seta punctele, voi oferi tot 400 de puncte, iar la descrierea misiunii voi merge iarăși la documentul unde am scrise toate sarcinile pe care le-au de îndeplinit elevii în timpul vânătorii de comori. Pentru început le indic un loc unde să meargă. Mergi în locul unde te duci ca să găsești răspunsuri la întrebările cine sunt eu, cum pot să devin cea mai bună varianta mea, iar acolo, scanând codul QR și citind materialul, veți putea răspunde la întrebarea următoare. Cine este filozoful care a impus termenul de psihologie? Aici vom trece răspunsul corect. Este vorba de Christian Wolff. De asemenea, am și posibilitatea de a aduce un răspuns adiacent, dacă doresc. Nu voi face acest lucru aici. De asemenea, pot să aduc informații suplimentare folosindu-mă de o fotografie a acestui filozof sau folosindu-mă de un link. Nu este necesar, dar pentru exemplificare am să mă folosesc de un link de pe Wikipedia despre acest filozof. Avem de asemenea și butonul Advanced Settings, care ne permite să setăm dacă echipele pot să vadă sarcinile pe care le-au rezolvat celelalte echipe. În acest moment, echipele nu pot vedea ce fac celelalte echipe. Dacă apăs acest buton, vor putea să vadă în ce stadiu se află aceste echipe, celelalte echipe. Am să păstrez ascuns acest fapt pentru a-i face să lupte cu ghilimelele de rigoare până la final și să-și rezolve toate sarcinile, să nu se demotiveze. Și foarte important este butonul de salvare. Da, am primit confirmarea că a fost salvată și această misiune, iar în acest moment avem 2 misiuni care sunt create. În continuare, vom realiza o misiune bazată pe GPS, care presupune să setăm o locație fizică pe hartă unde să meargă elevii. Am ales un cabinet psihologic, cabinetul Psicomplit, care se află în apropiere de Colegiul Național Iași. La numele misiunii vom trece psihologie practică, vom acorda 500 de puncte pentru atingerea locației, iar la descrierea misiunii vom trece următoarea sarcină. Găsiți cabinetul psihologic Psicomplit și adresați
o întrebare psihologului pentru a primi următorul indiciu. Vom seta locația și anume strada Arcu, numărul 1, Iași, avem locație, unde trebuie să ajungă ele. Și apăsăm butonul salvare. În acest moment avem 3 misiuni. În panoul din partea dreaptă putem să alegem ordinea în care aceste sarcini vor fi realizate de către elevi. Avem varianta în care aceste sarcini vor fi realizate în funcție de numărul de puncte, varianta alfabetică și varianta în care acestea sunt realizate la întâmplare. De asemenea, mai avem încă o variantă în care noi, folosindu-ne de drag and drop, putem să mișcăm în funcție de cum dorim noi aceste sarcini. Am să aleg varianta alfabetică de ordonare a acestor sarcini. După cum vedem, deja a apărut în partea dreaptă faptul că aceste misiuni au fost ordonate în funcție de criteriul alfabetic. După ce am terminat toate misiunile pe care dorim să le punem în vânătoarea de comori, din meniul din partea stângă vom alege tabul Participanți. Pentru a aduce elevii în aplicație. Avem varianta în care vânătoarea de comori se va realiza în echipă sau se va realiza individual, în funcție de opțiunea pe care o alegem. Eu am să aleg în echipă și am să apăs butonul Creare. Aici am să dau un nume, am să zic echipa galbenă. Am să pun și o parolă, asta pentru a fi sigură că fiecare elev va fi asociat echipei lui. Parola este 3. Apăsăm creare și după cum vedeți am încă o echipă, de lângă echipa roșie. Pentru a lansa vânătoarea de comori, tot din meniul din partea stângă, voi apăsa tabul Start and End. Aici pot să programez vânătoarea de comori dacă știu dinainte la ce oră urmează să se întâmple și data, după cum observați. Sau am varianta în care pot să setez manual și să lansez în momentul în care doresc să înceapă vânătoarea de comori. De aici putem să ne setăm și durata, să zicem 45 de minute. Iar în momentul în care apăsăm butonul Start, experiența noastră deja începe. Apăsarea acestui buton îmi generează automat un cod, după cum vedeți codul este aici, pe care eu trebuie să-l comunic elevilor pentru a putea să găsească vânătoarea noastră de comori. Pentru aceasta elevii își vor downloada aplicația Goose Chase, vor introduce acest cod și vânătoarea începe. Odată
ce vânătoarea de comori a început, a fost lansată, echipele își vor trimite sarcinile, fie că este vorba de răspunsuri, de fotografii sau de materiale video, sau că este vorba de o locație GPS. Pentru a vedea ce anume se întâmplă, tot din meniul din partea stângă vom accesa tabul Activity Feed, care ne va arăta stadiul și sarcinile pe care le-au realizat elevii în timp real sau echipele. Întrucât nicio echipă nu a intrat în acest moment și este doar un demo, eu nu am aici activitatea lor. De asemenea, tot din meniul din partea stângă, dacă apăsăm tabul Leaderboard, vom avea de asemenea o ierarhie a echipelor sau a participanților în funcție de punctele pe care ei le-au achiziționat până în acest moment. Aceștia sunt pașii pe care îi aveți de urmat pentru a realiza o vânătoare de comori cu ajutorul aplicației Goose Chase.